Pe 20 septembrie, anul 1941, la 23.000 de picioare, deasupra coastei Bische din Franța, mâinile comandantului de escadrilă, Rupert Clark, se odihneau nemișcate pe coloana de control a avioanelor sale de Javelin Mosquito, în timp ce 3 avioane Messerschmitt 109 urcau disperate spre el prin aerul proaspăt al dimineții. Piloții germani, veterani a 2 ani de lupte continue, se așteptau la o victimă ușoară. Avionul bimotor de deasupra lor părea a fi un avion de recunoaștere, probabil un Bristol Blenheim Lent sau poate un avion de vânătoare Bloch pierdut. În orice caz, era carne pentru tunurile lor. Ceea ce nu știau, ceea ce nu și-ar fi putut imagina, era că urmăreau viitorul războiului aerian. O mașinărie care i-ar face să pună la îndoială tot ce credeau că știu despre viteză, despre interceptare, despre însăși posibilitatea de a opri un avion inamic. Clark privea avioanele 109 în oglindă. Urcau cu putere, motoarele urlând la putere maximă, reducând distanța încet, prea încet. Când au ajuns la 23.000 de picioare și s-au aliniat pentru atac, Clark a împins pur și simplu maneta de accelerație înainte. Cele 2 motoare, Rolls-Royce Merlin, au răspuns cu o creștere lină a puterii. Mosquito a accelerat fără efort și s-a îndepărtat de avioanele de vânătoare germane, ca și cum acestea ar fi stat pe loc. Cei 109 piloți au privit neîncrezători cum ținta lor pur și simplu a dispărut în depărtare. Zburau cu cel mai bun avion de vânătoare din Luftwaffe. Aveau experiență, aveau avantaj de altitudine și nici măcar nu puteau ajunge în raza de tragere. În acea dimineață, Luftwaffe a aflat un adevăr care avea să-i bântuie tot restul războiului. Pe cer se afla un avion pe care nu-l puteau prinde. 20 septembrie 1940 și 1 a marcat prima ieșire operațională a țânțarului de Javelin și nu avea să fie ultima dată când piloții germani au privit neputincioși cum minunea de lemn zbura dincolo de raza lor de acțiune. Aceasta este povestea cum o mașină construită din placaj și lemn de balsa, considerată de experți învechită înainte de a zbura măcar, a devenit aeronava, despre care însuși șeful Luftwaffe a recunoscut că l-a făcut verde de invidie. Aceasta este povestea zilei în care Luftwaffe a întâlnit țânțarul și și-a dat seama că nu-l poate prinde. Țânțarul s-a născut din disperare și a fost respins de tradiție. În septembrie 1939, în timp ce forțele germane traversau Polonia și Europa, pregătindu-se de război, Geoffrey de Havilland, fondatorul în vârstă de 57 de ani al companiei de Havilland Aircraft, stătea în biroul său de la aerodromul Hatfield, cu o idee care părea complet nebunească. Voia să construiască un bombardier, fără tunuri defensive. În 1939, aceasta era o erezie a aviației. Întreaga filozofie a proiectării bombardierelor se concentra pe puterea de foc defensivă. Boeingul B-17 era plin de mitraliere. Short Sterling avea turele în față și în spate. Înțelepciunea generală era simplă. Bombardierele aveau nevoie de tunuri pentru a se apropia de țintă și înapoi. De Havilland a propus exact opusul. Să construiască un bombardier atât de rapid încât avioanele de vânătoare să nu-l poată prinde, să-l facă din lemn, un material nestrategic care nu ar concura cu producția de aluminiu pentru avioanele de vânătoare. Să folosească greutatea economisită de la tunuri, mitralieri, muniție și turele pentru a transporta bombe și combustibil. Să-l păstreze mic, să-l păstreze rapid și să lase viteza să fie singura apărare. El i-a scris mareșalului aerian Sir Wilfrid Freeman pe 20 septembrie 1939, subliniind conceptul său
pentru un bombardier de mare viteză, neînarmat, construit din materiale nestrategice care ar putea zbura mai repede decât avioanele de vânătoare aflate în serviciu în prezent. Propunerea a ajuns pe birourile din tot Ministerul Aerului, unde a fost imediat respinsă de aproape toți cei care au citit-o. Șeful mareșalului aerului, Sir Hugh Dowding, a numit-o un pariu. Directorul dezvoltării tehnice a spus că este fundamental nefondată. Piloții de testare au spus că niciun bombardier nu poate depăși un avion de vânătoare. Experții în producție au spus că avioanele din lemn sunt învechite. Chiar și în cadrul companiei de Havilland, unii ingineri credeau că șeful lor și-a pierdut mințile. Dar Freeman a crezut în ea. Împotriva sfatului aproape tuturor experților din Ministerul Aerului, el a impulsionat proiectul. În decembrie 1939, Ministerul Aerului a aprobat cu reticență un contract pentru 50 de aeronave. Au făcut-o cu puțin entuziasm și un scepticism considerabil. Ceea ce a rezultat din acel contract a fost ceva ce avea să schimbe pentru totdeauna războiul aerian. Designul care a prins contur pe planșele lui de Havilland a fost revoluționar prin simplitatea sa și radical prin execuția sa. Fuselajul urma să fie o carcasă monococă din placaj de mesteacăn peste un miez de lemn de balsă, lipită și înșurubată ca o piesă de mobilier elegantă. Aripile urmau să folosească vergi de molid cu învelișuri din placaj. Fără nituri, fără tablă metalică, fără nicio construcție aeronautică convențională. Prototipul, denumit dublu V4050, a fost construit în secret total la Salisbury Hall, o mică casă de conac de lângă Hatfield. Avionul galben strălucitor a zburat pentru prima dată pe 20 și 5 noiembrie 1940 cu Geoffrey de Havilland Jr. La comenzi. Decolarea a fost simplă, manevrabilitatea plăcută, iar când l-au forțat să vadă ce poate face, rezultatele au depășit chiar și așteptările proiectanților. Pe 16 ianuarie 1941, în timpul testelor de performanță de la RAF Boscombe Down, W4050 a atins 610 km pe oră la 6700 de metri. Un Spitfire Mark II testat în aceeași zi a reușit 680 de km pe oră la 5900 de metri. Bombardierul din lemn era mai rapid decât avionul de vânătoare din prima linie al RAF. Testele ulterioare au împins prototipul la 610 km pe oră și, cu îmbunătățiri, avea să meargă și mai repede. Piloții de testare care l-au pilotat au revenit cu același raport. Era extraordinar de plăcut de pilotat. Comenzile erau ușoare și receptive. Vizibilitatea era excelentă. Cele două motoare Merlin ofereau o putere lină și fiabilă. Urca bine. Se înclina frumos și era rapid, foarte rapid. Ministerul Aerului, confruntându-se cu realitatea datelor privind performanța efectivă, și-a schimbat scepticismul. Pe 21 iunie 1941 a autorizat producția de masă. Ordinul prevedea 19 modele de recunoaștere foto și 176 de avioane de vânătoare. Până în ianuarie 1942 fuseseră acordate contracte pentru 1780 de avioane Mosquito din toate variantele. Riscul în care aproape nimeni nu credea devenise unul dintre cele mai importante programe de avioane din RAF, dar comenzile și contractele nu au însemnat nimic până când Mosquito nu și-a dovedit valoarea în luptă. Această dovadă avea să vină treptat, misiune cu misiune, pe măsură ce piloții germani au descoperit că tot ce credeau că știu despre interceptare era inutil împotriva acestui nou avion britanic. Primele avioane PR Mosquito au intrat în serviciu în cadrul Unității de Recunoaștere Fotografică, numărul 1 de la RAF Benson, în iulie 1941.
Aceste avioane nu transportau bombe și nici tunuri, ci doar camere de filmat și combustibil. Apărarea lor se baza pe altitudine și viteză, nimic altceva. Întâlnirea comandantului de escadrilă, Clark, din 20 septembrie, a stabilit modelul pentru ceea ce avea să urmeze. Avioanele de vânătoare germane urmau să detecteze avioanele Mosquito. Urcau pentru a le intercepta. Îl priveau cum zboară. În octombrie 1940 și 3 avioane Mosquito au fost detașate la Ravenswick, Scoția, pentru a efectua zboruri de recunoaștere deasupra Norvegiei. Misiunile constau în penetrare profundă în spațiul aerian puternic apărat. Avioanele zburau singure, fără escortă, fără sprijin, se bazau în întregime pe performanța lor pentru a supraviețui și așa a și făcut. Zbor după zbor, avioanele Mosquito se întorceau cu fotografii ale instalațiilor germane, mișcărilor navelor și apărării de coastă. Luftwaffe a trimis avioane de vânătoare la fugă. Bateriile antiaeriene au deschis focul. Avioanele Mosquito și-au fotografiat țintele și au zburat spre casă. La începutul anului 1942, serviciile secrete germane întocmeau rapoarte despre o nouă aeronavă britanică, care părea imposibil de interceptat. Construcție rapidă, de înaltă înălțime, din lemn, care făcea dificilă urmărirea pe radar. Rapoartele erau consistente și tulburătoare. Avioanele de vânătoare nu au putut să o prindă. În februarie 1942, variantele de bombardament au început operațiunile. Escadrila 105 a primit primele avioane Mosquito B Mark IV și a început imediat să experimenteze cu bombardamentul de precizie la joasă altitudine. Conceptul a fost revoluționar. În loc să bombardeze zone de mare altitudine, avioanele Mosquito atacau la joasă altitudine și rapid, lovind ținte specifice cu o precizie incredibilă. Pe 31 mai 1940 și 4 avioane Mosquito din escadrila 105 au executat prima misiune operațională de bombardament, un raid de zi asupra orașului Köln. Au zburat la 15 metri deasupra Mării Nordului. S-au urcat la 450 de metri deasupra țintei și au aruncat bombele cu precizie și s-au întors acasă. Toate cele 4 avioane s-au întors. Succesul a dus la operațiuni mai ambițioase. De-a lungul verii și toamnei anului 1942, escadrilele Mosquito au efectuat raiduri de precizie în Europa ocupată. Au lovit fabrici, căi ferate, centrale electrice și sediile Gestapoului. Au zburat la lumina zilei, atunci când vremea le permitea. Au zburat singure sau în formațiuni mici, iar ratele pierderilor au fost remarcabil de scăzute. Dar o misiune din 30 ianuarie 1940 și 3 avea să demonstreze capacitățile avionului Mosquito în cel mai public și umilitor mod posibil pentru Luftwaffe. 30 ianuarie 1940 și 3 a marcat a 10-a aniversare a ascensiunii la putere a lui Adolf Hitler. Partidul nazist a planificat o zi de sărbătoare în tot Reichul. La Berlin au fost organizate mitinguri masive. Mareșalul Reichului, Hermann Göring, comandantul Luftwaffe, urma să țină un discurs important la ora 11, care urma să fie transmis în direct în toată Germania, de la Haus des Rundfunks, sediul companiei germane de radiodifuziune și televiziune. Mai târziu, în acea după-amiază, ministrul propagandei, Joseph Goebbels, avea să se adreseze miilor de oameni la Schöneberg Sportpalast, cea mai mare arenă acoperită din Berlin. Ambele discursuri urmau să fie transmise în direct pentru a stimula moralul germanilor în timpul unui război care devenea din ce în ce mai dificil. Serviciile secrete britanice știau toate acestea și au avut o idee. Fix la ora 11,
în timp ce Göring se pregătea să vorbească, 3 avioane Mosquito din escadrila 105 au țipat deasupra Berlinului în plină zi. La 7600 de metri au ieșit din nori, în lumina strălucitoare a soarelui, direct deasupra capitalei germane. Sirenele de raid aerian au urlat. Bateriile antiaeriene s-au deschis, iar sunetul motoarelor Merlin și al bombelor de 220 și 5 de kilograme care explodau a răsunat prin oraș. Inginerii radio s-au confruntat cu o alegere imposibilă. Puteau transmite sunetul bombardierelor britanice care atacau Berlinul sau puteau întrerupe transmisia. Au întrerupt-o. Ascultătorii germani au auzit sirene de raid aerian, apoi tăcere, apoi muzică clasică, răgușită. A trecut mai mult de o oră până când un Göring furios a putut în sfârșit să-și țină discursul. Umilința a fost completă. 3 ore mai târziu, fix la ora 16, încă 3 avioane Mosquito din escadrila 139 au apărut deasupra Berlinului, în timp ce Goebbels se pregătea să vorbească la Sportpalast. De data aceasta, apărarea antiaeriană era în alertă maximă. Loviturile antiaeriene erau intense. Avioanele de vânătoare se grăbeau. Un Mosquito, pilotat de comandantul de escadrilă D.F.W. Darling și de ofițerul de zbor Wright, a fost doborât, dar misiunea a reușit. Bombardierele britanice atacaseră Berlinul de 2 ori într-o singură zi, în plină zi, exact la momentele alese pentru a provoca pagube propagandistice maxime, iar Luftwaffe nu putea face nimic pentru a-i opri. Göring era furios. Cu ani în urmă, promisese public poporului german că nicio aeronavă inamică nu va survola vreodată Reichul. Spusese chiar că, dacă bombardierele inamice vor ajunge în Germania, l-ar putea numi Meyer, folosind un nume evreiesc ca o insultă. Acum, avioanele britanice atacaseră Berlinul de 2 ori într-o singură zi, în timpul celei mai importante sărbători naziste a anului. Toate cele 6 avioane Mosquito care atacaseră în acea dimineață se întorseseră în siguranță. Dintre cele 6 avioane din raidul de după amiază, 5 au ajuns acasă. Luftwaffe-ul trimisese avioane de vânătoare. Traseseră mii de cartușe de muniție antiaeriană și doborâseră un avion din 12. Dezastrul propagandistic era pe măsura realității operaționale. Luftwaffe-ul nu putea apăra Berlinul la lumina zilei împotriva avioanelor Mosquito. În martie 1943, adânc în cabana sa de vânătoare de la Kernsholm, în pădurea Schorfheide, Göring i-a convocat pe șefii tehnici ai industriei aeronautice germane. Întâlnirea a durat 6 ore. Stenografele au înregistrat fiecare cuvânt. La un moment dat, Göring s-a întors cu fața spre profesorul Willy Messerschmitt și a rostit ceea ce a devenit una dintre cele mai faimoase citate ale războiului. Mă înfurie când văd Mosquito, mă înverzesc și mă fac galben de invidie. Britanicii, care își pot permite aluminiul mai bine decât noi, asamblează un avion frumos din lemn, pe care îl construiește fiecare fabrică de piane de acolo și îi dau o viteză pe care acum au mărit-o din nou. Ce părere aveți despre asta? Nu există nimic ce britanicii să nu aibă. Ei au genii, iar noi avem nibelungii. Citatul s-a răspândit în Luftwaffe. Piloții l-au repetat cu glumă amară. Ofițerii de informații l-au inclus în rapoarte. Șeful forțelor aeriene germane recunoscuse public că inamicul construise o aeronavă superioară, iar Germania nu avea niciun răspuns la asta. Dar recunoașterea, oricât de sinceră ar fi fost, nu explica de ce Mosquito era atât de dificil de interceptat. Înțelegerea acestui lucru necesită înțelegerea matematicii urmăririi. Când un avion de vânătoare încearcă să intercepteze un bombardier, mai mulți factori determină
succesul sau eșecul. Avionul de vânătoare trebuie direcționat către locația țintei. Trebuie să aibă un avantaj de altitudine suficient sau trebuie să urce la altitudinea bombardierului. Trebuie să reducă distanța și trebuie să mențină această apropiere suficient de mult timp pentru a ajunge în raza de tragere. Fiecare secundă contează. Fiecare diferență de viteză de 1,2 km pe oră contează. Împotriva unui bombardier care zboară cu 320 de km pe oră, un avion de vânătoare care zboară cu 560 de km pe oră are suficient timp pentru a intercepta. Avantajul de viteză de 240 de km pe oră înseamnă că avionul de vânătoare se apropie cu 60 și 7 de metri pe secundă. De la 8 km distanță, interceptarea durează aproximativ 2 minute. Acest lucru este gestionabil. Împotriva unui Mosquito, care zboară cu 480 de km pe oră la 7500 de metri, același avion de vânătoare care zboară cu 560 de km pe oră se apropie cu doar 22 de metri pe secundă. De la 8 km distanță, interceptarea durează peste 6 minute. Și asta presupune că avionul de vânătoare este deja la altitudine, deja în poziție, deja pe un curs de interceptare. Dacă Mosquito detectează avionul de vânătoare și crește viteza la 560 de km pe oră, rata de apropiere scade la 0. Avionul de vânătoare nu-l poate ajunge din urmă. Poate doar menține distanța. Dacă Mosquito atinge puterea maximă și 610 km pe oră se îndepărtează, matematica devine imposibilă. Avionul de vânătoare rămâne în urmă cu 13 metri pe secundă. În 2 minute, Mosquito se află la 1,5 milă mai departe. Urmărirea se termină înainte de a începe. Această realitate i-a frustrat peste măsură pe piloții germani. Oberleutnant Josef Priller, comandantul Jagdgeschwader 26, una dintre unitățile de elită de vânătoare ale Luftwaffe, a întâlnit în mod repetat avioni Mosquito pe parcursul anilor 1942 și 1943. Rapoartele sale de luptă reflectau o frustrare crescândă. Contact vizual stabilit la 7000 de metri. Tentativă de interceptare. Ținta a crescut viteza, incapabilă să se apropie. Ținta a dispărut în nori. O altă misiune. Contactul radar a raportat un bogey rapid. Am derapat la urcare maximă. Am atins altitudinea. Niciun contact. Ținta trecuse deja din nou. Am detectat avion de recunoaștere deasupra coastei. Am fost urmăriți la maxim. Ținta a menținut distanța. Am rămas fără combustibil. Am întrerupt urmărirea. Modelul se repeta în fiecare unitate de vânătoare Luftwaffe de pe frontul de vest. Rapoartele umpleau fișetele. Concluziile erau întotdeauna aceleași. Nu se poate intercepta. Ținta este prea rapidă. Contactul pierdut. Întoarcere la bază. Dar viteza singură nu explică succesul Mosquito. Avionul avea un alt avantaj care îi distragea pe piloții de vânătoare germani. Putea opera la altitudini unde avioanele de vânătoare germane se chinuiau. Motorul Rolls-Royce Merlin, care propulsa Mosquito, folosea un compresor cu 2 trepte și 2 viteze. Acest sistem comprima aerul de admisie în 2 trepte, permițând motorului să mențină puterea de ieșire la nivelul mării, la altitudini în care aerul era rarefiat. Un Mosquito Mark IV putea rula la 27.000 de picioare cu putere maximă disponibilă. Un Messerschmitt 109 F la 20 și 7.000 de picioare se chinuia. Motorul gâfâia după aer. Performanța se degrada semnificativ. Rata de urcare scădea. Accelerația avea de suferit. Viteza maximă scădea. Chiar dacă un pilot de 109 reușea să se poziționeze pentru un atac,
Aeronava sa opera la limita performanței sale. În timp ce Mosquito zbura confortabil, în limita capacităților sale, Focke-Wulf 190, introdus în 1940 și unul ca răspuns al Germaniei la Spitfire, era și mai slab la altitudine. Motorul radial BMW 801 folosea un compresor cu o singură treaptă, optimizat pentru performanțe la altitudini mici și medii. La 27.000 de picioare, un Focke-Wulf 190 A era practic neputincios. Motorul producea probabil 60% din puterea sa nominală. Aeronava se lăsa în urmă. Comenzile păreau slabe. Orice Mosquito care zbura peste 25.000 de picioare era practic imun la compresoarele de 190. Luftwaffe știa asta. Au încercat diverse soluții. Au dezvoltat variante de mare altitudine ale modelului 109 cu cockpit presurizate și compresoare îmbunătățite. Au experimentat cu sisteme de injecție de protoxid de azot GM1 pentru a crește puterea la altitudine. Au creat unități specializate de interceptare la mare altitudine, echipate cu cele mai bune echipamente disponibile. Toate aceste eforturi au avut, în cel mai bun caz, un succes marginal. Variantele specializate au fost produse în număr mic. Modificările erau complexe și nesigure. Unitățile de interceptare dedicate au obținut victorii ocazionale, dar nu au putut opri fluxul constant de operațiuni Mosquito. Între timp, RAF a continuat să îmbunătățească Mosquito. Varianta de bombardier Mark 9, introdusă în 1940 și 3, folosea motoare Merlin 70 și 2 sau 73 mai puternice. Viteza maximă a crescut la 640 de km pe oră. Plafonul de serviciu a ajuns la 10.500 de metri, 37.000 de picioare. Varianta de recunoaștere Mark 16 cu motoare Merlin 70 și 2 sau 76 putea zbura cu 660 și 5 de km pe oră, 415 de mile pe oră, la 9.000 de metri, 30.000 de picioare. La acele viteze și altitudini, interceptarea nu era dificilă. Era aproape imposibilă. Piloții de vânătoare germani au dezvoltat un respect reticent, vecin cu obsesia, pentru aeronavele britanice. Documentele Luftwaffe capturate au dezvăluit profunzimea frustrării lor. O evaluare tactică din Jagdgeschwader 2, datată august 1940 și 3, a fost brutal de sinceră. Variantele de recunoaștere și bombardament Mosquito prezintă cea mai dificilă problemă de interceptare în operațiunile actuale. Viteza și capacitatea de altitudine depășesc performanțele avioanelor noastre de vânătoare peste 7.000 de metri. Detecția radar oferă un timp de avertizare insuficient. Detecția vizuală are loc adesea după ce ținta a trecut. Urmărirea este în general nereușită. Singurele oportunități eficiente de interceptare apar atunci când avioanele Mosquito sunt detectate în timpul apropierii la altitudini joase sau când vremea le forțează sub înălțimea optimă de operare. Aceste oportunități sunt rare. Raportul recomanda repartizarea celor mai noi avioane de vânătoare, a celor mai experimentați piloți și a celor mai buni controlori radar la interceptarea Mosquito. A recunoscut că, chiar și cu aceste avantaje, succesul ar fi limitat. Dar dacă viteza și altitudinea făceau ca Mosquito să fie dificil de interceptat, versatilitatea sa făcea imposibilă contracararea sistematică. Avionul nu a fost proiectat pentru un singur rol. Putea face orice. Variantele de bombardament transportau până la 4.000 de livre de bombe, aceeași încărcătură ca un Boeing B-17 Flying Fortress într-un avion cu dimensiuni mult mai mici. Variantele de vânătoare montau în nas 4 tunuri Hispano,
de 20 de milimetri și 40 și 5 de mitraliere Browning de calibru 0,03, creând o putere de foc devastatoare. Variantele de vânătoare nocturnă erau dotate cu radar, transformându-le în vânătoare mortale de bombardiere germane. Variantele de vânătoare bombardiere combinau bombe și tunuri pentru atacuri la sol de precizie. Variantele de recunoaștere erau echipate cu mai multe camere pentru recunoaștere foto la mare altitudine. Variantele comandamentului coastal transportau grenade de adâncime și rachete pentru războiul antisubmarin. Luftwaffe nu putea prezice ce ar face un moschito sau unde ar apărea. Ar putea fotografia Berlinul la 10.600 de metri dimineața și bombarda o fabrică din Hamburg la 30 de metri în acea după-amiază. Putea marca ținte pentru raiduri grele de bombardament, intercepta avioane de vânătoare nocturne germane, ataca nave în fiordurile norvegiene sau trimite echipe de operațiuni speciale în spatele liniilor inamice. La sfârșitul anului 1943 a apărut un nou rol care avea să devină una dintre cele mai faimoase misiuni ale Moschito. Forța Pathfinder, o unitate de elită a RAF, responsabilă de marcarea țintelor pentru raidurile de bombardament nocturne, a început să utilizeze pe scară largă avioanele Moschito. Viteza aeronavei îi permitea să atingă țintele înaintea fluxului principal de bombardiere. Precizia sa îi permitea să marcheze țintele cu precizie. Supraviețuirea sa însemna că echipajele Pathfinder aveau șanse mai mari de a finaliza mai multe misiuni. Până în 1944, avioanele Moschito conduceau aproape fiecare raid major de bombardament nocturn al RAF deasupra Germaniei. Soseau primii, identificau ținta, lansau rachete de semnalizare colorate și ghidau bombardierele grele către țintă. Avioanele de vânătoare nocturne germane încercau cu disperare să doboare avioanele Pathfinder, știind că fără o marcare precisă, fluxurile de bombardiere ar fi mult mai puțin eficiente. Dar prinderea unui Moschito noaptea, pilotat de un echipaj experimentat, era extraordinar de dificilă. Construcția din lemn a aeronavei producea o semnătură radar mai mică decât avioanele metalice. Viteza sa îi permitea să depășească majoritatea avioanelor de vânătoare nocturnă, iar manevrabilitatea sa, excelentă pentru un avion bimotor, îi permitea să evite atacurile care ar fi distrus un Lancaster sau un Halifax. Statisticile erau remarcabile. Până la sfârșitul războiului, bombardierele Moschito aveau cea mai mică rată de pierderi dintre toate tipurile de aeronave de comandă bombardiere RAF. Mai puțin de 1% din ieșiri au dus la pierderi de aeronave. Pentru comparație, bombardierele Lancaster au pierdut peste 3% din ieșiri. Bombardierele Halifax au pierdut peste 3,5%. Combinația de viteză, altitudine și construcție din lemn a avionului Moschito îl făcea de aproape 3 ori mai rezistent decât bombardierele grele. Dar poate că misiunea care a demonstrat cel mai bine capacitățile unice ale avionului Moschito a avut loc pe 18 februarie 1944. Ținta era închisoarea Amiens din nordul Franței. Misiunea avea să devină cunoscută sub numele de Operațiunea Jericho și avea să demonstreze tot ce putea face Moschito. Până la începutul anului 1944, ofensiva de iarnă a Gestapoului împotriva rezistenței franceze umpluse închisoarea Amiens cu sute de luptători ai rezistenței și prizonieri politici. Serviciile secrete britanice au aflat că erau planificate execuții în masă. Printre prizonierii care urmau să moară se numărau lideri cheie ai rezistenței, a căror cunoaștere a planurilor de invazie aliate
îi făcea să prezinte riscuri pentru securitate. S-a luat decizia de a se încerca o salvare prin bombardament aerian. Planul a fost îndrăzneț până la punctul nebuniei. 19 avioane de vânătoare bombardament Mosquito urmau să zboare spre Amiens în plină zi. Se apropiau la o altitudine extrem de joasă pentru a evita detectarea radarului. Urcau la altitudinea de bombardament în ultimul moment și aruncau bombe cu o precizie chirurgicală pentru a străpunge zidurile închisorii fără a distruge închisoarea însăși. Primul val urma să spargă zidurile exterioare. Al doilea val urma să distrugă cazărmile gardienilor. Un al treilea val urma să aștepte în cazul în care ar fi fost necesare lovituri suplimentare. Dacă ar fi fost executate perfect, prizonierii ar fi avut la dispoziție câteva minute să evadeze înainte ca trupele germane să poată răspunde. Dacă ar fi fost executate imperfect, sute de prizonieri ar fi murit sub bombele britanice. Misiunea a fost atribuită aripii a 140 a celei de-a doua forțe aeriene tactice. 18 avioane de vânătoare, Mosquito Mark VI, fiecare transportând 2 bombe de 2,5 kg cu fitiluri întârziate, urmau să efectueze atacul. 6 avioane din escadrila 480 și 7 a forțelor aeriene regale din Noua Zeelandă, comandate de comandantul de aripă Irving Smith. 6 din escadrila 460 și 4 a forțelor aeriene regale australiene, comandate de comandantul de aripă Bob Iredale. 6 din escadrila 20 și una a forțelor aeriene regale, comandate de comandantul de aripă Eva Dale, au fost ținute în rezervă. Un al 19-lea Mosquito, din unitatea de producție film a forțelor aeriene regale australiene, avea să însoțească raidul cu camere de filmat pentru a documenta rezultatele. La conducerea întregii operațiuni a fost capitanul de grup Percy Charles Pickard, unul dintre cei mai faimoși piloți din RAF. La 28 de ani, Pickard deținea ordinul pentru serviciu distins cu 2 bare și crucea pentru zbor distins. El zburase cu avioane Wellington în primii ani ai războiului. Supraviețuise doborârii și prăbușirii în Marea Nordului. Devenise imaginea publică a comandamentului bombardierului RAF prin apariția sa în filmul de propagandă Target for Tonight. A fost alegerea ideală pentru a conduce cea mai dificilă misiune de bombardament de precizie a războiului. În dimineața zilei de 18 februarie, vremea era îngrozitoare. Zăpada acoperea o mare parte din Anglia și nordul Franței. Vizibilitatea era slabă, vânturile erau puternice. Prognoza anunța, în cel mai bun caz, condiții meteorologice marginale. Dar informațiile indicau că execuțiile puteau avea loc oricând. Misiunea nu putea fi amânată. La ora 11 dimineața, avioanele Mosquito decolau de la RAF Hansden din Hertfordshire. 4 avioane s-au desprins din cauza vremii și s-au întors la bază. Unul a suferit probleme cu motorul și s-a întors. Au mai rămas 13 avioane Mosquito care să atace. 9 în primele 2 valuri, 4 în rezervă. Formațiunea a zburat la înălțimea maximă a valului peste canalul Mânecii, navigând prin navigare estimată, pe o vreme care făcea navigația vizuală aproape imposibilă. Pe măsură ce se apropiau de coasta franceză, de lângă Touques, condițiile au început să se însenineze. Avioanele Mosquito au urcat la 500 de picioare și au accelerat. Au zburat la nord de Amiens, apoi au virat spre est, urmând drumul Albert-Amiens, direct spre țintă. La ora 12 și 1 după amiază, primul val de 6 avioane Mosquito, conduse de comandantul de aripă Smith, s-a apropiat de închisoare. Clădirea se afla de-a lungul unui drum drept, înconjurată de ziduri înalte.
perfectă pentru un atac de precizie la joasă altitudine. Avionul lui Smith a intrat primul, cu bombele la 15 picioare distanță. Fitilurile întârziate i-au dat avionului timp să se îndepărteze înainte de detonare. Bombele de 500 de livre au lovit zidul exterior cu o precizie perfectă. Explozii masive au străpuns zidul în 2 locuri. A doua și a treia aeronavă din primul val au lovit zidul nordic. S-au deschis mai multe breșe. A patra, a cincea și a șasea aeronavă au lovit secțiuni diferite, asigurând mai multe rute de evacuare. Momentul a fost perfect. Bombardamentul a fost de manual. Și apoi comandantul de aripă Ayardal a condus al doilea val pentru a ataca clădirile închisorii. Ținta sa era cazarma gardienilor și clădirea administrativă principală. Alte 6 avioane Mosquito s-au năpustit spre închisoare. Mai multe bombe, mai multe explozii. Locuințele gardienilor au fost distruse. O parte din clădirea principală s-a prăbușit. În interiorul închisorii, exploziile dăduseră în aer ușile celulelor. Pereții se prăbușiseră, resturile blocau coridoarele. Dar crăpăturile din pereții exteriori erau evidente. Prizonierii au început să alerge. Capitanul de grup Picard, zburând în spatele formațiunii, a înconjurat la o distanță de 500 de picioare pentru a evalua pagubele. Prin fum și praf, putea vedea prizonierii evadând prin pereții sparți. Misiunea reușise. A semnalizat grupului de rezervă să se întoarcă acasă. Al treilea grup nu era necesar. Apoi s-a întors el însuși spre casă. În timp ce avionul Mosquito al lui Picard se îndrepta spre vest, un Focke-Wulf FW-190 de la Jagdgeschwader 260 a apărut dintre nori. Pilotul german, aflat într-un zbor de antrenament de pe aerodromul Geiersberg din apropiere, fusese direcționat spre agitația de la Amiens. A observat avionul Mosquito al lui Picard. La joasă altitudine, zburând încet, Mosquito era vulnerabil. Cei 190 au atacat. O rafală de tun a retezat coada avionului Mosquito. Avionul s-a prăbușit lângă satul Saint-Gratien. Picard și navigatorul său, locotenentul de zbor Alan Brodley, au fost uciși pe loc. Sătenii francezi s-au grăbit la locul accidentului și au scos cadavrele din epava, care ardea înainte de sosirea trupelor germane. I-au îngropat pe Picard și Brodley în cimitirul local cu toate onorurile. Un Mosquito se pierduse atacând ținta. Avionul comandantului de escadrilă, McRitchie, a fost lovit de antiaeriană lângă Albert. Acesta a aterizat forțat. Navigatorul său a fost ucis. McRitchie a fost capturat. Dintre avioanele de vânătoare Hawker Typhoon, care le scortau, unul a fost doborât, iar pilotul a fost capturat. Un altul a dispărut peste canalul Mânecii și nu a mai fost găsit niciodată. Dar misiunea a reușit. Din 832 de prizonieri aflați în închisoarea Amiens pe 18 februarie, 258 au evadat. Printre aceștia se aflau 79 de luptători din rezistență și prizonieri politici. 12 care urmau să fie executați au scăpat. Cel mai important evadat a fost cel al lui Raymond Vivant, un lider cheie al rezistenței. 2/3 dintre evadați au fost în cele din urmă recapturați, dar misiunea a câștigat timp pentru cei mai importanți prizonieri. A perturbat operațiunile de contrainformații germane și a demonstrat că aliații puteau ataca cu precizie ținte din interiorul Europei ocupate. Costul a fost mare. Picard, unul dintre cei mai faimoși piloți ai RAF, a murit. Alți 3 membri ai echipajului au fost uciși. 3 au fost capturați. 102 de prizonieri au murit în bombardament, uciși fie de bombe, fie de gardieni în timpul haosului. Controversa privind necesitatea operațiunii Jericho avea să continue timp de decenii. Unii istorici au pus la îndoială
dacă execuțiile în masă au fost într-adevăr planificate. Alții au sugerat că misiunea a servit unor scopuri de informații care nu aveau nicio legătură cu salvarea prizonierilor. Dar pentru echipajele care au zburat în acea zi, misiunea a exemplificat ceea ce a făcut posibil Mosquito. Atacurile de precizie asupra țintelor care ar fi necesitat escadrile de bombardiere grele și sute de membri ai echipajului puteau fi executate de o mână de aeronave pilotate de echipaje de elită. Precizia era extraordinară. Spărturile din pereți erau exact acolo unde trebuiau să fie. Daunele aduse clădirilor închisorii au fost grave, dar nu totale. Dacă aceeași misiune ar fi fost efectuată de avioane B-17 sau Lancaster, întreaga închisoare ar fi fost distrusă, împreună cu toți cei dinăuntru. Doar viteza, precizia și priceperea echipajelor Mosquito au făcut posibilă operațiunea Jericho. De-a lungul anului 1944, în timp ce aliații se pregăteau și apoi lansau invazia Normandiei, avioanele Mosquito erau peste tot. Fotografiau coasta franceză, documentând apărarea germană. Bombardau stații radar și centre de comunicații. Marcau ținte pentru raiduri de bombardament grele. Executau misiuni de intruziune, vânând avioane de vânătoare nocturne germane pe propriile aerodromuri. Atacau clădirile sediilor germane cu o precizie milimetrică. În ziua Z, 6 iunie 1944, avioanele Mosquito au zburat sub acoperire peste plajele invaziei. Au marcat ținte pentru focurile de armă navale. Au atacat întăririle germane care se deplasau spre coastă. Și pe tot parcursul bătăliei de la Normandia au oferit sprijin aerian apropiat, lovind blindatele, artileria și concentrațiile de trupe germane cu bombe și rachete. Variantele de avioane de vânătoare bombardament, înarmate cu 8 proiectile de rachetă și tunul montat pe bot, au fost deosebit de eficiente împotriva blindajului german. Salva de rachete putea scoate din uz un tank. Tunul putea sfărâma vehicule ușoare, iar viteza Mosquito-ului îi permitea să atace și să scape, înainte ca tunurile antiaeriene germane să poată răspunde eficient. Trupele germane din Normandia au învățat să se teamă de sunetul motoarelor Merlin. Acel vuiet distinctiv, gutural, însemna moartea de sus. Avionul Mosquito putea apărea fără avertisment, ataca cu o precizie devastatoare și dispărea înainte ca cineva să poată reacționa. Comandanții Wehrmacht ului au raportat că mișcarea pe timp de zi a devenit aproape imposibilă în zonele în care operau avioanele Mosquito. Convoaiele trebuiau să se miște noaptea, trupele trebuiau să rămână sub acoperire, iar coloanele de aprovizionare erau decimate. Dar cea mai mare contribuție a avioanelor Mosquito la victoria aliaților ar fi putut fi rolul său în campania de bombardament strategic împotriva Germaniei. Deși nu era capabil să transporte încărcăturile masive de bombe ale avioanelor Lancaster sau B-17, Mosquito putea ataca ținte pe care bombardierele grele nu le puteau atinge eficient. Ținte de mare valoare în zone puternic apărate, atacuri de precizie asupra unor clădiri specifice, raiduri deranjante menite să perturbe industria germană și să forțeze populația să se refugieze în mod repetat în adăposturi antiaeriene. Începând cu anul 1943, escadrilele de bombardiere Mosquito au început să efectueze raiduri regulate asupra Berlinului. Zburau individual sau în grupuri mici, sosind la momente diferite pe parcursul nopții. Fiecare aeronavă transporta o bombă de 2200 de kilograme, un proiectil de succes care putea distruge un întreg cartier. Raidurile nu erau concepute pentru a distruge Berlinul. Erau concepute pentru a face viața în Berlin
insuportabilă. Sirenele de raid aerian sunau, populația se grăbea la adăposturi, bombele cădeau, semnalul de avertizare suna. Oamenii ieșeau la suprafață. O oră mai târziu, soseau mai mulți avioni de vânătoare Mosquito. Mai multe sirene, mai multe adăposturi, mai multe bombe. Aceasta a continuat noapte de noapte, săptămână de săptămână, lună de lună. Efectul psihologic a fost devastator. Berlinezii petreceau mai mult timp în adăposturi antiaeriene decât în paturile lor. Muncitorii din fabrici erau epuizați de somnul întrerupt. Conducerea nazistă, care își mutase multe funcții guvernamentale la Berlin, se vedea constant perturbată. Și Luftwaffe nu putea face nimic. Avioanele de vânătoare nocturnă încercau cu disperare să intercepteze atacatorii Mosquito. Au fost formate unități speciale, special pentru a vâna țânțari. Messerschmitt, Me-2001, un avion de vânătoare nocturnă rapid cu 2 motoare, a fost dezvoltat parțial ca răspuns la amenințarea reprezentată de aceștia. Mai târziu în război, avioanele Me-260 și 2 au fost alocate interceptării avioanelor Mosquito, dar rata de succes a rămas extrem de scăzută. Un Mosquito care zbura la 9.000 de metri cu 5.800 de kilometri pe oră noaptea era aproape imposibil de interceptat. Chiar și atunci când avioanele de vânătoare de noapte intrau în contact, Mosquito putea adesea evita acest lucru. Manevrabilitatea sa era excelentă pentru un avion bimotor. Accelerația sa era superbă, iar piloții săi, printre cei mai experimentați din RAF, cunoșteau toate trucurile. Kurt Welter, un S-German al avioanelor de vânătoare de noapte, a susținut că a doborât 25 de avioane Mosquito noaptea și încă 2 ziua în timp ce zbura cu Me-262. Dar chiar și el, unul dintre cei mai de succes piloți ai Luftwaffe, pilotând cel mai avansat interceptor din lume, considera vânătoarea de avioane Mosquito frustrantă și periculoasă. Avionul din lemn era dificil de urmărit pe radar. Putea să-i depășească avionul dacă acesta nu se poziționa perfect pentru atac, iar echipajele avioanelor Mosquito nu mureau ușor. Ripostau cu pricepere și determinare. Până la sfârșitul anului 1944, Luftwaffe renunțase efectiv la ideea de a opri raidurile Mosquito deasupra Germaniei. Resursele necesare pentru a construi apărări eficiente depășeau capacitatea disponibilă. Avioanele de vânătoare care ar fi putut vâna avioane Mosquito erau necesare pentru a se apăra împotriva raidurilor bombardiere americane de zi. Sistemele radar care ar fi putut urmări avioanele Mosquito erau distruse mai repede decât puteau fi înlocuite. Combustibilul care ar fi putut alimenta mai multe tentative de interceptare se epuiza. Mosquito stăpânea cerul nopții deasupra Germaniei. Statisticile operațiunilor Mosquito din Europa erau uimitoare. Până la sfârșitul războiului, bombardierele Mosquito efectuaseră peste 28.000 de misiuni și aruncaseră 26.167 de tone de bombe. Variantele de vânătoare și bombardiere Mosquito distruseseră 600 de avioane germane în lupte aeriene. Doborâseră peste 600 de bombe volante V-1A deasupra Angliei. Distruseseră mii de vehicule, locomotive și vagoane de cale ferată în operațiuni de atac la sol și făcuseră toate acestea cu o rată a pierderilor mult mai mică decât a oricărui alt tip de bombardier. Construcția din lemn a Mosquito a jucat un rol semnificativ în supraviețuirea sa. Proiectilele de tun, care ar fi sfâșiat o aeronavă metalică, treceau adesea prin structura de lemn fără a exploda. Lemnul absorbea pagubele provocate de luptă în moduri în care metalul nu putea. Gloanțele care loveau vergi sau nervuri
se blocau în lemn, în loc să ricoșeze în interior. Chiar și atunci când erau grav avariate, avioanele Mosquito ajungeau adesea acasă. Există relatări despre avioane Mosquito care aterizau cu zeci de găuri în aripi și fuselaj, cu motoarele abia pornite și cu suprafețele de control împușcate. Structura de lemn a rezistat la daune care ar fi dezintegrat aeronavele metalice. Cifrele de producție spun o altă poveste despre motivul pentru care Mosquito a fost atât de eficient. De Havilland și subcontractanții săi au construit 7880 și unul de avioane Mosquito în timpul războiului. Producția a fost distribuită în mai multe unități. Principala fabrică, de Havilland, din Hatfield, a construit majoritatea avioanelor, dar fabricile de mobilă din Anglia au construit componente majore. Construcția din lemn a permis o producție distribuită, care era mai puțin vulnerabilă la bombardamente decât fabricile centralizate de avioane metalice. Standard Motor Company a construit avioane Mosquito. Parnell Aircraft le-a construit. De Havilland Canada le-a construit în Toronto. De Havilland Australia le-a construit. Designul era suficient de simplu, încât companiile non-aeronave puteau produce componente la standarde exacte. Tehnica de construcție, în esență prelucrarea lemnului de înaltă calitate, utiliza competențe disponibile pe scară largă. Până în 1944, Marea Britanie producea avioane Mosquito, mai repede decât putea Germania să producă avioane de vânătoare pentru a li se opune, și fiecare Mosquito necesita mai puține ore de muncă pentru a fi construit decât un Lancaster, Halifax sau B-17. Eficiența era remarcabilă, dar cifrele și statisticile nu surprind pe deplin ceea ce reprezenta Mosquito pentru piloții germani. Avionul a devenit un simbol al superiorității tehnologice și al puterii industriale a aliaților. Când Göring a spus că Mosquito îl înverzește de invidie, nu se referea doar la performanța avionului. El recunoștea că Marea Britanie, în ciuda bombardamentelor, în ciuda blocadei, în ciuda luptei pentru supraviețuirea sa, putea proiecta și produce în masă un avion pe care Germania nu-l putea egala. Inginerii germani au încercat. Focke-Wulf, Ta-151, poreclit Mosquito de către germani, a fost o încercare directă de a copia conceptul. Construcție din lemn, motoare duble Merlin, construite sub licență de Daimler-Benz, proiect de bombardier de mare viteză. A eșuat. Problemele de producție legate de construcția din lemn au afectat programul. Adezivul folosit la asamblare s-a deteriorat. Aripile s-au separat de fuselaje. Avioanele s-au prăbușit în timpul testelor. Doar câteva au fost construite vreodată și nu au fost niciodată folosite operațional. Avionul de vânătoare Heinkel, He-290, deși eficient atunci când a funcționat, a fost produs în număr mic. Mai puțin de 300 au fost construite pe tot parcursul războiului. Uneori putea prinde țânțari noaptea, dar niciodată nu erau suficienți pentru a conta. Avionul de tip Me-260 și 2 era suficient de rapid pentru a intercepta țânțarii, dar a venit prea târziu și în număr prea mic. Până când avioanele Me-260 și 2 erau operaționale în număr semnificativ, Germania se prăbușea. Combustibilul era insuficient. Piloții erau lipsiți de experiență. Aerodromurile erau invadate. Avioanele care ar fi putut contesta supremația avioanelor Mosquito erau prea puține și prea târziu. În ultimele luni ale războiului, avioanele Mosquito au rătăcit deasupra Germaniei aproape după bunul plac. Au bombardat ziua. Au bombardat noaptea. Au fotografiat ținte pentru evaluarea pagubelor provocate de bombe. Au atacat trenuri, camioane și orice se mișca. Tunarii antiaerieni germani au tras asupra lor.
Avioanele de vânătoare germane au încercat să le intercepteze, iar avioanele Mosquito au continuat să zboare, să bombardeze, să se întoarcă. După război, piloții și comandanții germani au fost intervievați pe larg despre avioanele aliate. Când au fost întrebați despre cel mai dificil avion de contracarat, mulți au menționat Mosquito. Generalul feldmareșal Erhard Milch, secretar de stat al Ministerului Aviației Reich, a declarat după război că Mosquito a fost cel mai versatil avion produs de orice națiune în timpul războiului. El a recunoscut că Germania nu avea un echivalent și nu ar fi putut produce unul, chiar dacă ar fi copiat exact designul. Piloții de testare germani care au zburat cu avioane Mosquito, capturate după război, au fost efuzivi în laudele lor. Manevrabilitatea era încântătoare. Performanța era remarcabilă. Vizibilitatea era excelentă. Construcția, deși neconvențională, era de cea mai înaltă calitate. Un pilot german a spus că pilotarea unui Mosquito era ca și cum ai conduce o mașină sport după ani de zile de condus camioane. Însă poate cea mai grăitoare evaluare a venit de la Adolf Galland, generalul din armata de vânătoare a Luftwaffe. În memoriile sale de după război, primul și ultimul, Galland a acordat o atenție semnificativă avionului Mosquito. El a scris că Mosquito a fost aeronava de care se temea cel mai mult să o întâlnească în timpul războiului. Nu pentru că era puternic înarmat, nu pentru că era deosebit de ușor de manevrat în luptă, ci pentru că era imposibil de oprit. Nu îl puteai prinde. Nu îl puteai doborî în mod fiabil. Nu îl puteai împiedica să-și îndeplinească misiunea. Viteza, altitudinea, construcția, versatilitatea. A fost aeronava perfectă pentru campania de bombardament strategic. El a recunoscut că avioanele de vânătoare germane puteau doborî ocazional avioane Mosquito, o lovitură norocoasă, o defecțiune mecanică, o eroare de navigație care aducea aeronava în raza de acțiune. Dar apărarea sistematică împotriva operațiunilor Mosquito era imposibilă cu resursele disponibile Luftwaffe. Matematica nu funcționa. Diferența de performanță era prea mare, ritmul operațional era prea ridicat. Pentru fiecare Mosquito doborât, alți 10 își îndeplineau misiunile. Pentru fiecare raid interceptat cu succes, 20 rămâneau necontestate. Mosquito a dovedit că ideea radicală a lui Geoffrey de Havilland era corectă. Un bombardier rapid, neînarmat, putea supraviețui doar prin viteză. Experții Ministerului Aerului, care au respins conceptul, se înșelau. Înțelepciunea convențională despre armamentul defensiv era depășită. În anul 1939, majoritatea experților credeau că bombardierele aveau nevoie de arme de foc pentru a supraviețui. Până în anul 1945, Mosquito dovedise că viteza era o apărare mai bună decât orice turelă de tun. Lecțiile învățate de la Mosquito au influențat designul aeronavelor de după război. English Electric Canberra, primul bombardier cu reacție din Marea Britanie, a fost proiectat ca un bombardier de mare viteză, fără armament defensiv. Se baza pe viteză și altitudine, la fel ca Mosquito. Canberra a avut atât de mult succes, încât Statele Unite l-au licențiat sub numele de Martin B-57. Conceptul de avion de recunoaștere rapidă, pionier al Mosquito, a condus direct la aeronave, precum Lockheed U-2 și SR-71. Aceste aeronave au dus filosofia Mosquito la extrema sa logică. Zbura atât de sus și atât de repede, încât interceptarea este imposibilă. Mosquito a demonstrat de asemenea valoarea aeronavelor multirol. Bombardierele de vânătoare moderne, precum F-15, E-Strike Eagle și F-18 Super Hornet, au o datorie conceptuală față de capacitatea Mosquito
de a îndeplini mai multe misiuni la fel de bine. Minunea de lemn a dovedit că un design bun de aeronavă putea face munca a 3 sau 4 modele specializate. Dar dincolo de moștenirea sa tehnică, Mosquito a reprezentat ceva important despre natura războiului și a inovației. Aeronava care aproape nu a fost construită, care a fost respinsă de experți, care a încălcat înțelepciunea convențională, a devenit una dintre cele mai de succes aeronave ale războiului. Uneori, inovația necesită respingerea înțelepciunii acceptate. Uneori, ideea radicală este ideea corectă. Uneori trebuie să construiești aeronava, despre care toată lumea spune că este imposibilă, și să le demonstrezi că se înșală prin performanță. Mosquito a reușit asta. A zburat mai sus, mai repede și mai departe decât credea cineva posibil pentru o aeronavă din lemn. A supraviețuit chiar și atunci când toată lumea spunea că va fi doborâtă. A reușit să îndeplinească roluri pe care designerii nu le-au imaginat niciodată când au schițat-o pentru prima dată pe planșe în 1939. Astăzi mai există doar o mână de Mosquito. Majoritatea au fost casate după război. Construcția din lemn, care le-a făcut ușor de construit, a însemnat că erau și ușor de distrus. Lemnul putrezește, lipiciul se strică. Avioanele care au supraviețuit luptelor adesea nu au supraviețuit neglijenței pe timp de pace. Însă puținele care au rămas păstrate în muzee și întreținute de entuziaști dedicați încă inspiră admirație. Liniile curate, gemenii Merlin, structura din lemn care cumva a rezistat împreună în timpul luptelor, care ar fi distrus aeronavele metalice. La Muzeul Forțelor Aeriene Regale din Londra, un Mosquito se află în sala bătăliei Angliei. Mii de vizitatori îl văd în fiecare an. Majoritatea nu cunosc întreaga poveste. Nu știu despre experții care au spus că nu va funcționa niciodată. Nu știu despre piloții germani care nu l-au putut prinde. Nu știu despre misiunile de deasupra Berlinului, despre raidurile de precizie, despre încercările disperate de a-l intercepta. Văd un avion frumos cu aripi de lemn și se întreabă cum ar fi putut fi atât de eficient ceva atât de fragil. Dar pentru cei care l-au pilotat, cei care l-au întreținut și cei care au încercat cu disperare să doboare, Mosquito era orice altceva decât fragil. Era o armă care schimba războiul aerian, o mașinărie care demonstra că viteza și altitudinea puteau învinge puterea de foc și blindajul, o aeronavă care făcea ca liderul Luftwaffe să fie verde de invidie. Pe 20 septembrie 1941, comandantul de escadrilă, Robert Clark, a zburat prima misiune operațională Mosquito deasupra Franței. 3 avioane de vânătoare germane au încercat să-l intercepteze. Pur și simplu a zburat departe de ei. Acest tipar avea să se repete de mii de ori în următorii 4 ani. Avioanele de vânătoare germane aveau să se grăbească. Aveau să urce disperate spre contact. Urmăreau cum avionul Mosquito se îndepărta fără efort și se întorceau la bază, frustrați, furioși și invidioși pe mașina pe care nu o puteau prinde. Mosquito era construit din lemn, propulsat de motoare proiectate înainte de război și înarmat cu arme considerate inadecvate de unii experți. Cu toate acestea, a devenit aeronava de care Luftwaffe se temea cel mai mult, deoarece reprezenta un adevăr pe care nicio strălucire tactică nu-l putea depăși. În războiul modern, partea care poate ataca cu impunitate câștigă. Partea care poate atinge orice țintă în orice moment, fără a fi oprită, controlează spațiul de luptă. Mosquito le-a oferit aliaților această capacitate. Și odată ce Luftwaffe și-a dat seama că nu-l poate prinde, nu-l poate opri, nu-l poate contracara eficient,
Victoria psihologică a fost la fel de importantă ca orice succes tactic. Ziua în care Luftwaffe a întâlnit Mosquito a fost ziua în care și-au dat seama că războiul era pierdut. Pur și simplu nu știau asta.